Situație dramatică în Ploiești, doar 10 locuri de înhumare mai sunt disponibile în cimitirele din oraș. Potrivit conducerii Serviciului de Gospodărire Urbană, situația este din 2014. Încă din anul 2014 am trimis către primărie, către municipalitate, o serie de adrese prin care am cerut extinderea de urgență a cimitirului Mihai Bravu, întrucât locurile la acea vreme, în număr de 500 de locuri libere, se epuizau. În prezent noi mai avem 10 locuri libere la cimitirul Mihai Bravu. Și uite așa s-a ajuns în situația în care mai este un pic și ploieștenii nu vor mai avea unde să-și îngroape morții. Vom rămâne fără soluții dacă procedura de extindere a cimitirului Mihai Bravu nu va fi demarată de urgență și în timp. Este o situație destul de neplăcută pentru municipalitate. În acest sens am demarat deja o procedură. Săptămâna aceasta, joi, va fi și o rectificare de buget și vor fi prinse sume de bani pentru a putea demara acest proiect. Ce proiect? De extinderea cimitirului situat în Mihai Bravu. Suprafața va fi în jur de 3 hectare, 3,2 hectare. Da. Și sperăm ca, începând cu luna august, să înceapă și lucrurile în zona respectivă. Pentru acest proiect de extindere a cimitirului din Mihai Bravu este prevăzută suma de 500.000 de lei, anunță municipalitatea. Între timp, concesionarii au fost notificați. Am demarat procedura de notificare a concesionarilor care nu au achitat tarifele, redevența anuală pentru locurile concesionate și o parte din acestea în timp pot reintra în administrarea noastră. Noi le vom reconcesiona în măsura în care acest lucru este posibil. 54.500 locuri de veci sunt în cimitirele din Ploiești. Cert este că sunt foarte multe litigii, din ceea ce mi-a transmis doamna Constantin, pe acest subiect, în instanță. Chiar solicita într-o adresă angajarea unei societăți de avocatură. Și în litigiu se pare că sunt 16.000 de locuri de înhumare. Între timp, internetul este plin de anunțuri în care locuri de veci din Ploiești sunt vândute chiar și cu 3.000 de euro.